Și formă pe care să scriu rost, veșnica da. pomenire. Nu, n-are rost, pe ăsta îl punem pe apă și îi dăm drumul pulii de suflet, să ducă, îi dăm foc la ca la indien. Cine dracu mai dă bani pe groapă, pe popă? Asta să-l pune pe apă, pe un rug acolo de păceni și ducă-să. Că cine l-o găsit, l-o găsit. S-o pățâ, nu ne mai interesează. Stați că tocmai intru în casă, chiar pe bune, să vă arăt că am format de scris veșnica pomenire. Bagă-ți! Mă fac! Veșe ca pomenire. Băi, voi credeți că eu vorbesc prostii, nu? Bă, Nu. oameni, eu dacă vă spun că mi-am făcut, eu îmi fac treaba așa, până la capăt. Am și grâu. Să aștepți, te rog frumos, să aștepți numai un pic când te-am pus de veșnica pomenire, pentru că noi avem pe cineva care știe treaba asta, da? Noi suntem gata, să ne spui numai când îi dăm drumul, da? Gata. Ia! Nu, deci... Doi, Bene, ce bun ai fost, Bene, și te-ai dus. Numai 2 secunde că volumul face figuri, da? O rezolvăm. Vai, Doamne, că ziceai că e viu toată viața lui și el era mort. Doamne, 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 El cântă. și l-ai luat așa tânăr. Da. Da. Careva să facă o captură de ecran. Da, deci... El aici credea că cântă, nu? Da. Mai prindem o țigară. Ia uitați acum, ia auziți și acum. Ia, acum. Perfect. Mi-am pus știrile de acasă, efectiv, domnul Bene. Da. Vai de mine, da. Asta Da, a deci fost. sunt sigură cine a avut constipație pe acest chat și l-a auzit pe domnul Bene, acum se cacă liniștit. Ia! Da. Aici unii. Nu știu, dar are ceva, un fel de La spital. nu, aici era la Obregea. Era la Obregea internată, da. Se poate și treaba asta, da? Da. Da, Eu deci ați văzut cum domnul Bene, Da. Doamne ferește, mă, domnul Bene, dați-vă bloc singur, vă rog eu frumos, că n-are rost. Stați așa că am primit foarte multe mesaje, foarte multe clipuri, foarte multe de astea, deci, vai de mine și de mine. Valeu, Doamne. Cum facem? Aia să-l avem iară pe domnul Druzbistu, mai avem nevasta Druzbistului, fai de mine. Aici este un grup infracțional de prostie, deci ăștia ar trebui dați în judecată că sunt toți prost grămadă. Trebuie să fie o lege și pentru ăstea. Că nu se poate așa ceva, să fii prost adunat grămadă, toți odată. Să mai înțeleg, e un prost, 2, 3, dar ăștia toți grămadă, unde dracu, cum v-ați găsit? Stați așa că Iască acum se încarcă și Dumnezeu. bă, ați trimis la clipuri de mi s-a blocat telefonul, stați așa că le luăm pe rând. Dar mai fumez o țigară, domnul Bene, cu dumneavoastră, să știți că trebuie să mă întorc la locul meu mirobolan de muncă, dar voi asculta în chat și voi reveni cu detalii de pe teren, să știți, mă duc Vă să mulțumim investighez frumos, situația. vă mulțumim frumos. Da, deci ne vedem mâine, vă rog frumos, dragi telespectatori și spectatori, ne vedem mâine la orele 8, 8 jumătate, cu noi informații despre acest domn mirobolan, să vedem mai este, nu mai este, mai cântă, nu ne mai încântă și efectiv vom reveni și cu domnul care caută vaca care caută bou. Sunt detalii foarte da, șocante în aceste cazuri. Deci emisiunea se numește 4 proști adunați grămadă. Vă mulțumim pentru vă mulțumim pentru audiții și ne vedem mâine. Mulțumim Farmaciei Inimii Catena. O zi bună vă dorim. Vai de mine că am murit cu am murit, bă, am murit, eu de-a apărut E femeia foarte asta. mondială.
E gașcă, doamna asta, e gașcă. Băi, ce trebuie, doamna, da, dați-i toți follow acolo, aoleu. Am dat follow. Da, bă, mai luați-vă de noi, bă. Bă, luați-vă, să stați, că asta a fost dimineața la cafea, să nu vă pună Dumnezeu să intrăm seara, să vă spargem așa cum ați înțeles cu persoanele care mai intră seara, că ziua asta la muncă oamenii. Dar revenim de seară, până atunci mai pregătesc clipuri, poză, dacă nu vă pun eu... Dar ce ore de seară? Păi eu zic să intrăm așa pe la 8 seara. 8, așa, nu? 8 e cel mai bine, vin oameni de la muncă, de la alea, dar pun eu, pregătesc oricum, o să postez, astăzi fac acum imediat poză cu fiecare, fac un clip de la șmecher și îl postez sus pe TikTok ca să știe oamenii că la ora 8 avem, avem emisiune frumoasă în seara asta. Din nou, mai pe dacă ei se iau de noi și așa, nu le-am dat pace, n-am mai vorbit de ei, ei tot înjură, tot ne bat, tot ne sug, pe dar ce facem aici? Nu se poate așa ceva. Cu așa oameni trăiești mult, da? Păi dar vă dați seama că râgem 20 de ore din 24. Despre ce povestim? Vai de mine, stați așa că mai punem. Mai aveți poză? Doamne, Acum el tot zicea că mă iau mascații mâine dimineață, după aia nu, că poi mâine dimineață, după aia săptămâna viitoare, după aia până la sfârșitul lunii. Nici el nu știe săracul la cât e ceasul, dar e ok. Ia, și s-a dus el înaintea mea. ia. A plecat, 6 s-a dus în morgă. Da, băi, oameni, bă. Haideți să facem 50 de tap-tapuri, ca să putem să postez oficialul nostru noi de mâine seară la ora 20. Da, avem match oficial, să vedem acum dacă se lasă cu topoare, furci, tibii, picioare, dinți, nas. Depinde, care ce vrea să... Cum vor ei, deci noi vă aducem la cunoștință noi. Noi nu mergem să ne batem, Doamne ferește. Noi mergem să bem o cafea și în cazul în care vom fi atacați o să ne apărăm. Gagica aia cine e gagica aia? Gagica nu urci, o găsă și el pe cineva. Bună dimineața, poftă la cafeluța. Asta e de la Forța la finalul emisiunii ați venit, nu-mi vine să cred că ați lipsit. Deci dacă n-a fost aici Ai Umor, a fost Ai Umor de n-ai văzut de la. Ai umor sau te omor? Depinde cum vrei. Nu, doamna Raluca salarii fac la doamna Raluca să mor dacă nu. Invitata doamna Raluca de seară, așa o să se punem Ai Umor. Începe la ora 8, frumos, las că fac eu clipul după ce închid acum. Călător la volan, te rog frumos să-ți trimit niște poze, da? Să mi le faci așa șmechere, cum îți spun eu, să vezi numai ce iasă aici. Nu stați așa că nu iasă. Ei, vă dă legați de noi și de familia asta. Eu v-am spus, terminați că în momentul în care ne legăm noi de voi, ați belit manganul. Da. Haideți că o mai punem pe doamna care m-a rugat frumos să o pun să-ți facă urmăritori, da? M-am avut-o și în direct cu noi, ca să nu mai minte, că domnule, de ce mi-ai pus, ce manevră, uitați-o încă o dată, da? Aici este doamna, dați follow, m-a rugat azi dimineața, a sunat în continuu, mod terorizat, încă cu număr privat, da? Haideți, dăm tap-tap să urcăm în 50.000 ca să-mi fac și eu tap-tapurile. Oricum mi-am distrat în dimineața asta. A fost bună cafeluța, a fost cu o aromă de râs. Dimineața asta a fost bine. Da. E bine. Bă, n-ai cum cu comunitatea 20 să te prins. E greu, tată, e greu. Eu, da, E uitați, mult și forță. Dar auzit doamna Raluca că avem probleme. Această domnicioară îl ținea pe criminal cu mâncare și cu alte acareturi, da? Bă, oameni, voi lui, uitați-vă o țără la ea, la modul cel mai sincer. Și asta eu zâmbetul cred că divorțat nu. de ea.
Asta cred că nu îl ținea numai cu mâncare, cred că îl ținea și cu fofoloncă și cu tot ce trebuie. Grele cu noi luminița, grele. Haideți acum dăm toți tap-tap, că vreau și eu să ies la 50.000 de tap-tap-uri ieșim. O să vă pun clip. O să fac un clip acum într-o jumătate de oră, într-o oră fac clip. Să-i dați toți distribuirea la clip să fim de seară cât mai mulți. Că de seară avem ai umor. Ai umor cu neamul criminalului. Păi da, ăștia care au avut treabă cu noi. Noi nu avem treabă, care nu ne-au pus poză cu noi, care nu au vorbit de noi, care nu ne-au jurat, care nu au înjosit, au încercat să înjosească, că nu pot ei să înjosească familia de niciodată, că ești mai înjosiți decât ultima speță din toată România asta. Când acum după crimă, nu știu, cred că înainte de crimă, că nu primesc nicio detalii chiar așa, da, știu că au ajutat și acolo cu ce au putut, cu savarină, cu muflex, cu mâncare, cu un alta. Asta este, n-avem ce face. N-avem ce face, toți care au vorbit de noi, să-și asume, noi ne-am asumat. Dacă or fi să fie declarații, om da și declarații, dacă or fi să luăm amenzi, le plătim, atâta bursă mai primim și noi, mai avem atâta până una alta. Da, eu vreau să primească și ei amenzi dacă primim noi. Oricum, nu o să pun revolutul ca să plătesc amenzile, că le plătește domnul primar. Dați tap-tap-uri să pot să ies și eu, să facem 50.000, să-mi fac tap-tap-urile, măcar 50.000 în dimineața asta. Facem 50.000 tap-tap-uri și după aia ne vedem. Putu-ți rasa mătii. Nu așa, da. Nu amu, ai zis. Nu te gândești că dai o înjurătură și acum te iau tăți și te înjură în taste. Nu te-ai gândit înainte să scrii. Hă? Uite, eu nici nu înjur, dar să vezi ce luată ești, amu. Ce aspacardina ai vrut să scrii, fiți vocabularul să-ți fie și literele alea care le-ai mâncat la micul dejun. Cu foamea în cât te-ai trezit și tu. Ai venit să mă înjuri? Aurica care mâncă pulica. Oare cine e ăsta care ne înjură, mă, că nu ne înjură cu identitate, ne înjură? Aoleu! Da, uite-te și tu cum te-o luat oamenii, îți place așa? Ispasa Aurica, No, care o ia la bot. Ispasa Aurica, auzi că Ispasi numele. Ispasi zic, mă, ăștia, mă. Aoleu! E în service. E service raza lui Măsa, e service, da. Haideți, dăm tap-tap-uri cu toți acum rapid. Tap-tap-tap, să putem ieși la 50.000, că s-au vorbit și vrute și nevrute. Ați înțeles să nu avem surprise motherfucker până să nu mai putem intra de seară. Oprește-ți microfonul, oprit chiar să te oprească poliția să-ți dea amendă, că nu-ți merge un stop. Așa. Gata, ajunge, că nu mai are loc în frigider. I-ați dat de mâncare, dați-i pace acum. N-are rost să-mi oprești microfonul, că farurile merg, mă. Tu nu vezi că la asta e semnal? Da, las că ți-o oprit moderatorii, îmi pare rău, nu știu cine, nu dau în primire, aduc la cunoștință unul dintre moderatori. Am vezi tu care a fost, da? Vai de mine și de mine, da, nu-i nimic, ala că... Aoleu, că cineva să joacă, Doamne, și ferește. Veniți voi la mine. Aoleu, că iară ți-o oprit microfonul, ce se întâmplă? Oamenii țin la tine, moderatorii, poliția știe că ești cu telefonul pe live și conduci, știe poliția. Noi nu suntem sifoane, doar aducem la cunoștință. Doar pe drum cu privat. Eu cred că tu acum faci papăraie și nu mai poți de foame. Suciule, vezi că-s bine dispus în vim? Unde, doar? Vezi, ai grijă la turiști, nici numai, el e pe telefon. Și nu mai vezi că s-au mai dus încă 20 de... Ce-s ăștia? Nu știu ce, de unde o venit ăștia? Ce-i cu ea, bă? Alo, dați-i drumul la microfon. Ce-i cu ea, mă, te caută? Pavilionul lui Gânș, fac intervenția. Auzi ăștia, salam aleikum. Să-ți ia salam ăla. Așteaptă să treacă copiii și după aia. Merg la mănăstire.